Salutare, sunt Bun într-un nou episod de Minecraft. Episodul cu numărul 6, suntem pe dificultatea Easy. Mamă, câte monștri. Ăla e monstru să dea. Au! Nu! Mamă! Am lag. Mamă, ăla e villager monster. Ăla. Nu! Vin doi pe mine! Ajutor! Ajutor! Fugi! Mamă, nu pot să dau în ăștia. Bă, la ce nobi! Fugi! Fugi! Vreau să mut acum am nether. Nu se poate, zombie prost. Păianjen prost. Se poate. Deci toată criza. Păianjen prost. Fugi! Baby zombie ăla. Hai, cucă-te repede! Dar bat. Pe 6. Mamă, bă, au! Haide! Dă-i skeleton! Așa, mă. Cum am făcut și noi ceva. Trebuie să ne dea fiecare clar. Încă și un spider. Are poison! Văd că nu are un poison. Coaie. Punem curent. Se facă. Stai să mi-a crescut sugarcane, nu? Mi-a crescut un pic. Episodul ăsta am să facem un mob. Dar avem nevoie de game mode creativ. Cherie. Deci, să vedem de cât filmăm. Hai, 3 minute. Chiar atât. Așa, deci uitați așa cherie. Luăm aici plec. Asta e. Sunt creativ și ne-a părut creativ. Bă, dar am pierdut abia de diamond. Se poate. Am pierdut cu asta. El mai avem diamante. Nu e nimic, dar știu că nu este. Și. Deci noi vrem să facem mob spawn. Da? Deci ne luăm spawn. Și. Deci avem nevoie de 3 chestii. Stone. Monster spawner. Și de exemplu ne punem aici la mobi. De exemplu vrem să spawnăm zombie. Deci mai întâi facem aici. Să drum aici.
se poate, bă. Da. Clar. Nu. Delete contracts. Da. Mă facem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Aici facem de 12. 3, 4, 5, 6. 9, 10, 11, 12, 12. 12. Deci trebuie să facem toate punctele. Trebuie să facem sunt pe dificultatea normal. Vom pune top, pentru că se vor spawna și enderman. Și enderman ne vor lua blocul de astea și se vor teleporta. Deci, să vedeți cum facem gata. Trebuie să fie mare mob spawner-ul. Cred că a finalizat episodul cu numărul 5. Dacă am găsit lava atunci. După aia voi mai filma încă. Mai filma încă o dată. Până nu facem ca un episod de și vom termina ziua de astăzi. Vedeți că termin așa. Îl termin pe ziua de astăzi. Și să vedeți cum va funcționa. Mob spawner și punem aici să spawneze. Momentan nu mai avem nevoie de zombie. Acum avem nevoie de sună niște slaburi. Facem așa. Și așa. Normal că trebuie să facem de 2. Și dacă vrem, ne ducem dificultatea pe easy, așa, și ne culcăm noaptea. Deci se spawnează în continuare și facem XP. Da, doar dacă aveam moduri de cabluri, procedam în următorul. Aici, la stone slab-uri. În loc de stone slab-uri, punem aici o apă. Și acolo vedem, se duce așa la cablu, așa, și până la acest mod. Dar fiindcă nu avem acest mod, și chiar nu știu cum se donadează, ăsta va fi sezonul 1, cum a făcut episoade așa fără sezon. Sezonul 2 va fi Minecraft cu moduri.
Zonul 2 va fi Minecraft cu moduri. Deci voi încheia aici la vreo 50 de episoade. 50-60 de episoade, cam așa. Deci mai facem un rând așa. Da, Pink făcea mult mai, dacă știți pe I Hate Pink, făcea mult mai frumos. I Hate Pink, adică urăsc rozul. Se poate. Deci, și acum punem acoperișul. Și ce vom mai face și creeper și pentru creeper. Da, și le vom pune acolo pe colț. Stai să vedeți că va fi o procedură foarte bună. Doar că în felul ăsta. Doar că asta nu va arăta chiar atât de frumos, dar va fi folositoare. Deci, astea le vom pune aici. Așa, la rândul. Deci vom pune aici. Pe un mob spawner. Și voi pune și se vor duce aici. Dați, voi face cărarea mai mare și voi pune stone slab-uri de așa. În următorul fel. Adică așa. Așa. Da, și după aia vii aici, ei se spawnează, se dă apa. Spawna apa fix, când ei se spawnează, va fi apă peste tot. Și vor fi obligați să se ducă acolo la ieșire. Da, desigur că voi spawna și pigmeni. Facem toate mob spawnere. Da, eu fac aici pe genul creativ. Încă nu avem resurse destule și pierdem mai mult timp. Să facem așa pe creativ. Da, și cam a fost cu episodul nostru. V-am zis eu că nu o să-l terminăm acesta. A fost Ilan pe 7. Bye, bye.